Fibromul uterin este o afecțiune frecventă. Peste jumătate dintre femei au fibrom uterin. Desigur, nu toate fibromele trebuie tratate, dar atunci când ele devin simptomatice, adică dacă dau sângerări, urinat frecvent, o mărire de volum a abdomenului, infertilitate, fibromul uterin trebuie tratat. Se începe cu un tratament medicamentos, dar trebuie știut că tratamentul medicamentos este simptomatic, nu tratează fibromul, tratează simptomele, o sângerare, o durere, dar nu rezolvă problema. De aceea e de așteptat cine urmează un tratament medicamentos să constate în lunile, în anii ce urmează, o creștere progresivă de dimensiuni acestor fibrome. Dacă se așteaptă prea mult, indicația devine chirurgicală. Însă e bine să evităm, să nu ajungem într-o astfel de situație. Scoaterea uterului este o intervenție chirurgicală amplă, cu numeroase consecințe asupra organismului, atât fizice cât și psihice. Peste 60% dintre femeile ce au făcut histerectomie au probleme psihoemoționale. Este o cifră foarte mare. Apoi, intervenția chirurgicală este amplă, este o intervenție chirurgicală cu riscuri și cu posibile complicații. De peste 15 ani există în lume o procedură de terapie endovasculară ce permite tratamentul simultan a tuturor fibromelor, indiferent de numărul lor, indiferent de dimensiunea fibromelor, procedură numită embolizarea fibromelor uterine. Ea constă în navigarea prin interiorul vaselor de sânge de la nivelul mâinii până în arterele uterine ce alimentează uterul cu un cateter. Iar prin acel cateter, ce este un tub fin de plastic cu diametru de 1 mm, prin acel cateter injectăm o serie de particule, de microparticule, ce vor bloca fluxul de sânge ce alimentează fiecare fibrom în parte. Acestea intră într-un proces de involuție, de resorpție, fibromele își reduc dimensiunile și simptomele dispar. Nu există recidivă, rata de succes este foarte mare, peste 98% dintre paciente au un rezultat excelent. După intervenție nu există o perioadă de recuperare propriu-zisă. Sunt 3 zile de tratament medicamentos, antiinflamator, analgezic și antibiotic. Pacienta nu este deloc imobilizată la pat, chiar după intervenție se poate mișca, poate să meargă la baie, iar în spital se stă o singură noapte. După, în medie, 5 zile, o săptămână, pacientele își reiau activitatea normală, pot să meargă înapoi la servicii. Este important de știut, prin embolizare toate fibromele sunt tratate simultan, indiferent de numărul lor, indiferent de dimensiunea și de localizarea lor. De asemenea, embolizarea nu afectează fertilitatea uterină. Femeile ce își doresc un copil, dar nu pot să-l aibă prin embolizare, există șanse mari să-și redobândească fertilitatea și să poată să aibă copilul dorit. Din păcate, de multe ori, medicul ginecolog vă poate spune: doamnă, aveți un fibrom uterin, mai bine scoatem tot ca să fim siguri. Această afirmație poate să lase loc unor interpretări, unor temeri, unor spaimi, și anume că fibromul ar putea să fie un cancer sau că fibromul s-ar putea transforma în cancer. Este foarte important de știut că fibromele nu se transformă niciodată în cancer. Examenul clinic, examenul ecografic, împreună cu o serie de investigații de laborator, ne dau această certitudine. A scoate un organ doar pentru a fi sigur nu are nicio bază științifică și nu este deloc în interesul dumneavoastră. Fibromul uterin reprezintă o dezvoltare sub forma unor noduli din stratul muscular al uterului. În marea majoritate a cazurilor nu există un singur fibrom, sunt mai multe. Pot să existe 1, 2, 3, mai mari, ce s-au văzut ecografic, dar sunt și multe altele micuțe în corpul uterin. Cum știm că avem un fibrom uterin? Este foarte important de știut, în primul rând, că acele simptome date de fibrom uterin diferă în funcție de localizarea și de dimensiunea fibromelor uterine. Nu toate femeile cu fibrom uterin au aceleași simptome. Unele pot să aibă un ciclu abundent, chiar hemoragic, prelungit, să țină multe zile. Altele pot să constate că burtica crește și devine tot mai mare, cu toate că nu s-au îngrășat.
Fibromul poate să apese pe vezica urinară și să producă urinări frecvente, senzația de a merge la toaletă, trezirea noaptea. Femeile ce își doresc un copil și au fibrome uterine pot să descopere că nu reușesc să rămână însărcinate sau, din păcate, uneori să piardă o sarcină din cauza acestor fibrome uterine. Când fibromele sunt mari, ele pot să apese și pe venele din pelvis și să apară tulburări de întoarcere venoasă cu dilatații venoase la nivelul piciorului. Pot să existe dureri la ciclu, dureri la frig, dureri la contactul sexual. Dureri de spate pot exista atunci când fibromul este suficient de mare și comprimă sacrul și coloana vertebrală. În tratamentul fibromelor uterine există mai multe posibilități. Primul este tratamentul medicamentos. Acesta este însă unul simptomatic. Nu tratează fibromul, tratează simptomele, sângerarea, durerea. Există un tratament chirurgical, ce poate să însemne histerectomie, adică scoaterea uterului cu totul, poate să însemne miomectomie, scoaterea fibromelor cu păstrarea uterului. Aceste intervenții chirurgicale se pot face pe cale clasică, printr-o incizie la nivelul abdomenului, printr-o tăietură, sau pe cale laparoscopică. Avantajul chirurgiei laparoscopice este că recuperarea este mai rapidă, burtica nu este tăiată, există câteva înțepături 4 în peretele abdominal. De aceea și recuperarea este mai rapidă. Despre miomectomie. Procedura chirurgicală ce salvează uterul, dar și scoate fibromele. Este soluția chirurgicală clasică ce probabil vă va fi oferită de medicul ginecolog atunci când spuneți că nu vreți să scoateți uterul, că vreți să-l păstrați. Intervenția nu este una simplă. Este o intervenție chirurgicală majoră. Intraoperator există riscul de sângerare abundentă, ceea ce poate obliga medicul la histerectomie, la scoaterea uterului. Foarte important este de știut că miomectomia este urmată într-un număr mare de cazuri de recidivă. De ce? Nu pentru că fibromul dumneavoastră apare, un alt fibrom apare din nou, ci pentru că toate fibromele mici ce rămân pe loc în urma intervenției chirurgicale, pentru că n-au putut să fie scoase, poate nici n-au fost văzute, poate nici nu știam că sunt acolo, ele își continuă evoluția. De aceea, la 2 ani de zile după intervenția de miomectomie, rata de recidivă este de 25-30%. Una din 4, una din 3 femei ce au făcut operația, după 2 ani de zile trebuie să se reopereze sau oricum lucrurile recidivează. La 5 ani de zile, 60% dintre femei au recidiv. De aceea, intervenția de miomectomie este mult mai puțin recomandată și mult mai puțin iubită de către colegii chirurgi și colegii ginecologi, pentru că este o procedură dificilă, uneori riscantă și cu rată mare de recidiv. Scoaterea uterului, histerectomia, este mai simplă, mai ușoară, sigur nu există recidivă, însă are multe alte consecințe. Este important atunci când trebuie să alegeți un tratament pentru fibromul dumneavoastră uterin, să cunoașteți care sunt avantajele și dezavantajele fiecarei proceduri, să cunoașteți toate alternativele terapeutice, să le înțelegeți ca să puteți să alegeți în cunoștință de cauză. Dincolo de aceste soluții chirurgicale, există procedura de embolizare. Acesta este un tratament mult mai modern și mult mai puțin agresiv pentru dumneavoastră. Tratamentul se face endovascular, adică sunteți trează, nu există nicio tăietură, nicio incizie, există doar o mică înțepătură la nivelul brațului stâng.